Ce faci cu coană? Unde stă părul aici? Noastră? Uite, dragă, hamur. Ce meserie bănoasă a fost cândva hămurăria asta. Produse autentice, nu? Cât costă într-o par de asta? Băi, dar ne-am mai lept la el. Și ce ai la aici, uite? Apoi, uite, vine ăla. Și ăsta cât e? Tot așa la 80 de lei. Păi, domnul, ăsta e piele, nu-i mușa, mă. Lasă, doamne, și așa e tot, dar este șansa unde și dacă te din muncă. Să fiți sănătos. Mergeți și pușeți-vă cu 80 de lei. Nu te supăra, că noi nu avem nici de cumpărare nici de vândut. Dar nu mă... Dar știi ceva? Vreau să stăm un leac de vorbe, ești de acord cu noi? Zi-mi un pic. Unde s-a făcut hamul? La Bistrița. Aoleu, la Bistrița. Tocmai de la Bistrița veniți. Dar tu știi că acolo au fost mari brestele în Evul Mediu. Și de tăbăcar, și de dogaj, de pietrari. Îți dai seama, hamurile, dacă nu erau făcute bine, se lărgeau și caii nu puteau să tragă bine. Astea sunt cai cu hamul cu gură de ham. Fii atent, ce frumos. Cât dai trupanul? Așa, la ăla la 4,5. 450 de lei trupan. Uite ce frumos. Nu trage stare când vine rastelul jos. Aha. Gură de ham, da? Gură de ham. Așa ceva aveam și la Sibiu. În Moldova obiceiul era cu cerc după obiceiul armatei ruse. Da. La Evul Mediu, 1780. Da, așa știa și eu, nici nu m-am gândit la asta, că poate fi înlocuit. Cercul de lemn, cercul. dar e alt model din hamare. Armata rusă, când intra în Principate, aducea obiceiuri de hamacai și țăranii noștri luau obiceiul de ei, pentru că era un obicei modern la vremea aceea. Trasul cu cai cu hamuri care aveau cerc și cu jug, dădea forță atelajului, caii trăgeau mai bine. Asta e pentru tracțiune mai ușoară. Dar totuși e bine pentru că trăsurile, faietoarele și transportul de persoane merg foarte bine cu hamuri de genul ăsta. Cumva și mai elegante. Mai elegante, da. Uite bine să vezi, că nu o să vezi la Regina Angliei la trăsură cercuri de lemn. O să vezi guri de ham. Cer de lemn e tot una cu jugul? Nu, jugul e jug, cercul de lemn e cer de lemn, e altceva. Cercul de lemn, Da, jugul. cercul de lemn este un dispozitiv care strângea La o într-un potcoavă, fel, da. nu, făcea legătura între o lubă și jug pe partea stângă și pe partea dreaptă tot la fel. Ca să nu fie legate altfel. Și era o legătură puternică, cercul. Când se trăgea puternic la lemne sau la trăsuri, la care încărcate, se mai rupea cercul. Adică înseamnă că forța era din jug. Jugul era altfel făcut. Nu, aveți juguri, nu aveți juguri, nu? Asta este gură de ham. Da, aia e gură de ham. Dar sadelca ai? Sadelca. Da, sadelca, uite, astea sadelca. Sadelcă, da. Așa? Da. Da, dar n-ai sadelca separat. Ba da. Unde e? Acum nu e la mine, e Se fac și sadel și separat, care bine, dar aia o pot lua jos și rămâne numai sadelca. dar sadelca trebuie să fie o leacă mai groasă, mai Păi puternică. depinde de ham. Vedeți că am și mai groasă și mai Ai subțire. și mai groasă. Da. Poftiți, domnul. Auzi, piele crom, nu? Da, de potcoavele alea ce spui? Soțul e plecat la Cetiric, dar bine, imediat, îndată. Potcoavi nemțești, așa se cheamă. Celelalte turcești n-au hacuri. Și ăsta ce e? Colții ăștia din ce? Nu mă pic să-i dau la domnul. Păi din în loc de, fier, știi că spuneau zburători înainte la potcoavi, ca să rezist iarna. Asta e încălțăminte de iarnă pentru cai. Vezi? Domnul, aveți mărimea? Da, Cu pastile Videa încărcate. deci asta era. Da. Pastile Videa, da? Pastile Videa, aici se bat ca ele, unghia se curăță, se scobește copita, se pune pe picior, sunt prefabricate. La Ferrar se adaptează după modelul unghii și costă în jur de 100 de lei potcovitul de picior. Cam 3-400 de lei ajunge un cal de potcovit. Uite, fără astea nu poți să faci treabă. După cum porcalul la 3 luni de zile, 2 luni, 4 luni, jumătate de an, s-o tocit altele. Iarna e bine de pus astea pentru că cai care muncesc în noroi și pe gheață rezistă la nu alunici să n-aibă accidente, să-și rupă picioarele. Uite să vezi o chestie care mi se pare mie interesantă. Ia uite aici. Uite, zurgălei. Zurgălei pentru... Zurgălei, nu dragă, să puneți gardă cu zurgălei pentru fala calului, nu pentru că aveți vreo treabă. Asta vreau să... În Târgu Neamț acum 100 de ani când se intra, trăsurile, trebuia să scoată zurgălei sau să lege cloptile ca să nu fac gălăgii, să trezească pe evrei de pe strada mare. Interesant. Da. Oricum, la ce preț e zurgălău? Aia asta 25. 25,1. Și dacă pui plus gardă 20, e 500 de lei numai zurgălăi. Mai pui 102
pielea cu catarama și ai la 150 de euro zgardă cu zârgălăi. Da, dar ce ne se dă de fudul? Ce se dă de bombardier? Hai să-ți arăt tălângi pentru Merge pus la cu oi. uratul. Tălângi de pus la gât la oi, știi? Astea sunt mai uitei. În sensul, sunt făcute din tablă încheiată la ciocan, care erau mai ieftine și care atenționau ceva, nu că o dat lupul sau ursul ziua mare. O livrare. Uite cum arată. Uite cum arată cercul pentru hamacai. Da. Făcut manual, îndoit, curbat, cât pe moda rusească. Ăsta este jug de cai. Are piernă, are două lemne aici, după mărimea gâtului se strâng, cu curele se hamă, uite are vierici, ăsta se pune la un cal mai mic. Aici vine pieptul calului, aici vine pe ceafă, pe cap. Sunt mai grup la muncă, dar sunt foarte bune pentru și rezistente. La greutăți mari, sunt cele mai bune forme de hamacai. Când calul trage la ușor, poți să pui cu gură de hamă. Uite, pentru cai mai mari, uite. Aici sunt două lemne care se reglează, pierna este diferită. Ce părere ai? Cusut? Da, e și asta o știință. Păi este o știință foarte mare, pentru că am impresia că acest cer care îl vedem noi e făcut, nu, e făcut manual, credem că e la o fabrică de pielărie. Uite, după modă, după frumusețe, după cu catifele, piele mai bună, mai scumpă, mai colorată. Așa că încă nu a murit obiceiul nostru. Mai sunt cai. Mai sunt cai. Uite, vezi? Când ajunge la 100 de euro un cerc, un jug, La câtă muncă este 100 de euro? 400 de lei, 500 de lei, un jug.